Salutare! De câteva zile sunt întrebat foarte des cu ce scarific? Cu lame sau cu sârme? Sau la ce treaptă setezi scarificatorul? Astăzi o să vorbim despre scarificarea gazonului rezidențial mai în detaliu. Dar până atunci, abonați-vă la canal pentru a fi la curent cu toate noutățile. Haideți să vedem totuși ce înseamnă scarificarea. Scarificarea este procesul prin care curățăm de resturi vegetale baza gazonului pentru ca apa, nutrienții și aerul să ajungă la baza lui, respectiv în sol. Aceste resturi vegetale formează o pâslă sau thatch layer. Acest thatch layer sau pâslă acționează ca o barieră, practic împiedicând ca apa, aerul și nutrienții să ajungă în sol, dar și menținând umiditatea, făcând un mediu propice pentru boli. De exemplu, vara dacă avem pâslă putem face pitium sau iarna snow mold. Totuși, ce tip de gazon dezvoltă această pâslă? Ei bine, toate tipurile de gazon o dezvoltă mai devreme sau mai târziu, pentru că durata de viață a firului de iarbă este de aproximativ 6 săptămâni. Dar mai sunt și alte resturi vegetale căzute pe gazon, dar și din cauza unor specii de gazon precum Poa pratensis sau Festuca rubra, care se înmulțesc prin rizon. Așadar, prevenția constă în scarificarea regulată a gazonului. Haideți să vedem și când se scarifică gazonul. În general, gazonul se scarifică primăvara și toamna. Cea mai importantă scarificare din an este cea de primăvară după perioada de iarnă. Gazonul primăvara îl recomand să-l scarificați atunci când se împlinesc două condiții, și anume avem regulat peste 12-14 grade, dar și faptul că puteți să tundeți gazonul de 2-3 ori constant la o distanță de 7 zile. Asta arată că gazonul a intrat în vegetație. Puteți să-l scarificați și mai repede, dar dacă aplicați un îngrășământ cu eliberare controlată, aceste îngrășăminte sunt peliculate și eliberează nutrienții abia la 12 grade. Deci mare atenție, pentru că există riscul să-și revină foarte greu datorită temperaturilor mici. Primăvara, cea mai bună lună sau cele mai bune luni sunt martie și aprilie, dar țineți cont de temperaturi. Toamna, în schimb, nu trebuie să ne ducem foarte târziu cu scarificarea, din același motiv. Temperaturile să nu fie mai mici de 12 grade ziua, pentru că la fel vom fertiliza și nutrienții se eliberează abia de la 12 grade. Cea mai bună lună de scarificare din toamnă o reprezintă luna octombrie. Puteți să scarificați și în septembrie, să spunem, poate prindem datorită vremii bune și începutul de noiembrie. Dar atenție, verificați prognoza să nu avem temperaturi scăzute, minim 2 săptămâni după scarificare, pentru ca nutrienții să înceapă să fie eliberați și să fie absorbiți de către gazon. Pentru aceste două scarificări de toamnă și de primăvară se pot folosi cu succes fie lamele, fie sârmele. Vă dau un exemplu. Dacă ați însămânțat, să spunem, sau ați supraînsămânțat în toamnă, în primăvară, în luna martie-aprilie, nu prea va fi nevoie de scarificare. În schimb, puteți scarifica undeva la sfârșit de mai și atunci este ideal cu sârme. Același lucru și toamna, la fel, folosiți sârmele, pentru că stratul vegetal nu va fi foarte mare din motivul în care ați folosit lamele pentru supraînsămânțare. Folosim lamele la supraînsămânțare, le folosim foarte agresiv, trecem de 2, chiar de 3 ori peste gazon, deci vă dați seama că vom lua aproape toată materia vegetală de pe sol și ea nu se va forma atât de multă de la însămânțare sau supraînsămânțare până în toamnă, respectiv primăvară. Așadar, în cazul acesta puteți folosi sârme, dar puteți folosi sârme cu succes și în martie, la fel. Poate ați scarificat foarte bine toamna, nu au fost foarte multe resturi vegetale, ați tuns destul de regulat și ați strâns frunze și alte resturi, iar în primăvară nu aveți ce scarifica. Da, într-adevăr se spune că prin lame stimulăm rădăcina gazonului, din păcate rădăcina gazonului este la mulți centimetri sub pământ, nu este la suprafață. Dacă avem rădăcina la suprafață, avem o problemă și atunci înseamnă că nu am irigat corect. Iar dacă vreți să știți cum se irigă corect, vedeți în descriere, pentru că acolo am un videoclip despre așa ceva. Pe lângă cele două perioade de primăvară și toamnă, se mai poate scarifica gazonul la sfârșit de mai și la început de august sau în luna august, să spunem. De ce? Pentru că dacă vă uitați în imaginea alăturată, perioada de creștere intensivă a gazonului se termină undeva la sfârșit de mai, început de iunie,
Vine o perioadă în care nu va crește aproape deloc, în schimb va reîncepe să crească undeva în luna august. Deci practic coincide exact în perioada de stop creștere intensivă și început de creștere de toamnă. Atunci, la fel, după creșterea intensivă, dacă nu ați tuns corect sau dacă ați mulcit, la fel, putem avea resturi și puteți să le greblați mecanizat folosind tamburul cu sârme, iar acest tambur se poate folosi cu succes inclusiv în luna august. Aceste două scarificări nu sunt obligatorii, așadar dacă nu este nevoie, nu le faceți. Mai sunt și câteva aspecte de ținut cont în cadrul scarificării. De exemplu, erbicidăm și la o săptămână, două putem scarifica folosind de asemenea tamburul cu sârme, ca să scăpăm de materia vegetală. La fel de bine putem să și greblăm acele resturi, dar este mult mai eficient cu sârme. Atenție să nu ajungeți cu sârmele pe sol. Este ideal să păstrați o treaptă cât mai ridicată pentru a nu dăuna gazonului. La fel, încercați să păstrați scarificarea, indiferent de sezon, între 12 grade și 28-30 de grade. De ce? V-am spus. Aplicăm îngrășământ cu eliberare controlată, acesta se eliberează de la 12 grade și firul ierbii încetează să crească undeva în jurul valorii de 30 de grade, respectiv sub 12 grade. Deci scarificăm numai între 12 și 30 de grade maxim. Atenție la scarificare, să nu vină o perioadă rece după aceasta sau să nu vină caniculă, pentru că se va recupera extrem de greu gazonul. Haideți să vedem cu ce putem scarifica. Vom începe cu o simplă greblă, fie greblă de grădină, fie greblă de sârmă. Putem folosi un scarificator manual care înglobează două funcții și anume scarificarea cu lame cu aceste lame teșite și scarificarea cu sârme cu aceste lame foarte dese și scarificatorul electric sau termic care are doi tamburi. Tamburul cu lame și tamburul cu sârme. Astăzi vă voi face o demonstrație cu uneltele prezentate pentru a ști exact ce rezultate aveți folosind una dintre ele și care este cea mai eficientă. Un aspect foarte important la scarificatorul electric sau termic, nu începeți niciodată de la cea mai mică treaptă. Căutați o zonă mai retrasă în gazon în care să testați de la 0 la minus 1, minus 2 și așa mai departe. Niciodată să nu începeți la cea mai mică treaptă. Începeți la cea mai înaltă și coborâți treptat. Demonstrația, grebla simplă de grădină a scos ceva, dar nu foarte mult. Grebla de sârmă tip evantai nu a scos mai nimic, deci este total ineficientă. Scarificatorul manual în sfârșit a scos ceva, de asta îi și spune scarificator manual. Avem aici ceva material. Scarificatorul electric cu tambur cu sârme a scos ceva mai mult. Uitați, avem ceva scos, dar nu foarte agresiv. În schimb, scarificatorul cu lame a scos într-adevăr foarte mult material, deci așa se scarifică primăvara. Acum, după ce ați găsit treapta potrivită, ați scarificat gazonul, trebuie să greblați resturile. După ce ați greblat resturile, treceți odată cu mașina de tuns gazonul la aceeași treaptă de înălțime la care ați tuns înainte de scarificare, pentru că vor mai fi anumite fire care cresc pe orizontală și acestea acum, după scarificare, sunt la suprafață, iar mașina de tuns le va tăia la înălțimea potrivită. După ce ați trecut și cu mașina, aplicați fertilizantul solid sau, dacă mai aveți nevoie de alte lucrări precum aerare, nivelare, supraînsămânțare, le puteți face imediat. După aplicarea fertilizantului solid, recomand să se irige cu aproximativ 5 litri pe metru pătrat. Dacă nu știi ce fertilizant să folosești în funcție de sezon, în descrierea videoclipului vei găsi două materiale despre fertilizanții de primăvară, respectiv fertilizanții de toamnă.
Haideți să vă spun și niște tips and tricks-uri care v-ar putea ajuta la scarificare. Nu întoarceți scarificatorul pe loc niciodată cu lamele jos sau cu sârmele, pentru că vei putea deteriora gazonul. De asemenea, nu te duce înainte și înapoi cu lamele jos, pentru că la fel vei putea deteriora gazonul. Fă o aerare rapidă cu o furcă, astfel apa cu îngrășământul ajung direct la rădăcină mult mai repede. Atenție la zonele cu umbră, pentru că e posibil să fie mai moale solul și să scoți gazonul cu tot cu rădăcină. În zonele unde nu ajungi cu scarificatorul electric sau termic, folosește scarificatorul manual sau o greblă de grădină, pentru că te vor ajuta foarte mult. Iar opțional, înainte de scarificare, cu condiția ca gazonul să fie tuns de 2-3 ori înainte de scarificare, poți folosi un foliar care să te ajute la recuperarea rând mai rapidă. Dar dacă după scarificare vei supraînsămânța, nu folosi foliarul, pentru că va da un mic boost gazonului deja stabilit, iar semințele vor rămâne puțin în urmă și acest lucru te poate dezavantaja pe viitor când vei tunde gazonul. Așadar, după ce am văzut ce înseamnă scarificarea fiind procesul prin care îndepărtăm acea pâslă formată din materie vegetală de pe sol, pentru ca apa, aerul și nutrienții să ajungă pe sol, respectiv în sol, aceasta fiind o operațiune care se recomandă a fi făcută de 2 ori pe an, cea mai importantă perioadă de scarificare rămânând primăvara. Dacă ți-a plăcut acest material despre scarificare, apasă butonul like, abonează-te pentru a fi la curent cu toate materialele pe care le voi publica pe acest canal. Iar până data viitoare, nu uitați că iarba crește pe câmp și gazonul în curtea voastră.